Salut! Tehnica Toksen are o istorie de peste 5.000 de ani și a fost dezvoltată în nordul Thailandei. Tok în tailandeză înseamnă a bate, iar Sen meridian. Acest tip de masaj produce vibrații mecanice și sunete care lucrează profund prin mușchi. Undele vibrațiilor penetrează țesutul moale, mușchii, ligamentele, tendonele și fascia, stimulând reparația celulelor și acționând foarte profund. Corpul uman este compus din 70% lichid, iar vibrațiile circulă mult mai bine prin lichide decât prin materii solide. Atunci când se utilizează Toksen, terapeutul controlează intensitatea și viteza fiecărei lovituri pentru a adapta tratamentul la nevoia fiecărui pacient, fără a provoca durere. Câteva dintre beneficiile Toksen sunt: te scapă de dureri, înlătură blocaje energetice, îmbunătățește circulația sanguină, relaxează, crește flexibilitatea musculară, crește mobilitatea și performanța sportivă, tonifică organismul,